Bună seara și bine ne-am regăsit la o nouă ediție a Cronicilor Astrale. Sunt astrolog Mihaela Totir și am marea bucurie și plăcere să fiu din nou alături de dumneavoastră împreună cu colega mea, Daniela Țăpârdea. Bine ai revenit, Daniela, și îți mulțumesc în primul rând că ai acceptat și accepți de fiecare dată invitația de a face împreună această emisiune. Îmi aduc aminte că în momentul în care am pregătit materialul pentru această săptămână, respectiv 9-15 iunie, a fost foarte provocator să alegem pur și simplu aspectul important al săptămânii asta, pentru că sunt foarte multe și aș vrea să ne spui cum ai trăit tu și cum vezi tu această perioadă cu aceste schimbări planetare. Bună seara tuturor! Mulțumim că ne primiți din nou în casele dumneavoastră. Mihaela, mi se pare că trăim niște vremuri extraordinare, ținând cont că planetele mari, transpersonale, au schimbat semnul sau urmează să schimbe semnul. Dacă l-am avut pe Neptun în martie, care a pășit în Berbec, urmat după aceea de Saturn, tot în Berbec. Știm că din noiembrie de anul trecut a făcut pasul în Vărsător și Pluto și observăm că urmează în această săptămână să treacă și Jupiter în Rac și în scurt timp, pe 7 iulie, inclusiv Uranus va schimba semnul, ce e drept că, după cum știm, nu vor rămâne definitiv în aceste zodii, mai puțin Pluton. Da? Știm că planetele Neptun și Saturn se vor întoarce în Pești pentru o scurtă perioadă. De altfel și Uranus se va întoarce în Taur. Mi se pare extraordinar și cred că ar trebui să ne simțim minunat pentru faptul că trăim aceste vremuri și că suntem martorii atâtor și atâtor schimbări pe care suntem obligați să le facem, fie că vrem, fie că nu vrem. Ce părere ai despre Jupiter în Rac? Jupiter în Rac este un tranzit așteptat și de către mine și cred că de foarte mulți, cel puțin astrologi și pasionați de astrologie, asta pentru că știm că Jupiter în Rac se află în exaltare, nu? Asta înseamnă că practic nici nu este nevoie să facem noi ceva special acolo, că parcă toată abundența vine către noi. Ăsta este unul din aspectele care mă bucură la ceea ce urmează să trăim, dar și faptul că Jupiter în Rac ne întoarce puțin către sufletul nostru. Să nu uităm că Jupiter vorbește despre valori foarte mult, despre obiective, despre ținte, despre big picture, cum mai spun corporatiștii, să spun așa, da? Și parcă nu ne mai pierdem atât în detalii și tu știi că noi am 200 mercuriene, da? Și ne luptăm poate în viața de zi cu zi cu foarte multe detalii și aștept și eu cu nerăbdare acest tranzit în care să mai ieșim din această buchiseală, să spunem, da? Să mai vedem și pădurea, nu doar copacii. E adevărat, dar în același timp ne poate aduce și nostalgia către trecut, către rădăcinile din care ne tragem și s-ar putea să observăm mulți oameni care vor dori să revadă locurile natale, să se reîntoarcă sau, dimpotrivă, să nu se mai simtă bine și să părăsească țara natală. Păi, dacă ne gândim, Racul la nivel colectiv semnifică și țara și locurile natale până la urmă și tot ceea ce ne este nou familiar, locul în care ne-am născut, din care ne-am luat amprenta pentru viața asta. Și acest schimb, eu mă gândesc că poate foarte mulți vor reveni acasă, poate vor fi și mulți care vor pleca și își vor găsi în sfârșit acel acasă, că toți avem nevoie de un acasă, dar cred eu că mai este important în următorul an de zile să fim puțin atenți la relația pe care o avem cu strămoșii noștri, pentru că foarte mult, bine, și cunoașterea a explodat în ultima perioadă, dar există aceste conflicte, mai mult sau mai puțin văzute, între părinți și copii, să spun așa, sau mai degrabă între copii și părinți. Copiii, de altfel, sunt cei care au
au reproșuri, să spun așa, față de părinți. Poate se mai domolește conflictul ăsta și poate ne ținem puțin de mână și poate stăm împreună la masă și poate mâncăm ceva bun și ne mai liniștim așa și trăim în pace. Ăsta este crezul meu și speranța mea legată de acest tranzit care durează un an de zile și are timp să ne adune în jurul lui. Și mă gândesc că poate ne vom da seama că totuși tradițiile noastre sunt importante Și tradițiile. că nu este cazul să renunțăm de tot la ele și din potrivă să le onorăm și să ne dăm seama că ne reprezintă. Acum și cu Pluton învărsător, că l-ai amintit mai devreme, trebuie să-și dea mâna și totuși mai sunt și celelalte planete. Ai menționat și am simțit așa cum îi se face pielea de găină la Uranus din Taur care pleacă în Gemeni. Eu mă bucur. În sfârșit, deși Uranus mi-a adus foarte multe lucruri bune și foarte multă efervescență în viață, cred că o pauză de câteva luni este binevenită, aș putea să spun. Va vizita zodia ta, nu? Da. Și se va muta efervescența puțin în partea cealaltă a mesei, ca să mai vadă și ceilalți cum este, adică... Eu cred că oricum Jupiter, cât a străbătut zodia Gemeni, ne-a pregătit pentru ceea ce urmează, da? Și îl lasă și pe Uranus să străbată zodia Gemeni și cred că explozia tehnologiei va fi impresionantă, da? Mai ales că vom observa că sunt aspecte benefice care se formează, deci de susținere între Pluto din Vărsător și Uranus din Gemeni, dar și prin trigon, dar și sextilul pe care îl formează cu Neptun și cu Saturn din Berbec. Pe de altă parte, eu cred că informația va exploda, dar foarte multe adevăruri vor ieși la iveală și va trebui să discernem ceea ce este adevărat și ceea ce nu este și să știm să alegem informațiile de care avem nevoie pentru evoluția noastră. Subliniez acest lucru, pentru că toate aspectele care se formează pe cer ne ajută să mergem pe această cale de evoluție spirituală. Și sper eu că Jupiter, cât o să fie în Rac, o să ne ajute, apropo de ce ai spus tu, acest discernământ, să ne identificăm valorile personale, pe asta merg, valorile sufletului nostru și să ne ajute în alegerea acestor informații care sunt potrivite pentru noi sau nu. Și mai este un aspect care cred eu că se simte deja și pe care Jupiter în Gemeni l-a amplificat și cred că va fi misiunea lui Uranus în Gemeni să reinventeze acolo tot ceea ce ține de organizare și cred că de sens, și anume educația, da? Despre care se vorbește foarte mult, ceea ce se întâmplă în școli, unde ajungem, care sunt obiectivele finale sau ceea ce ne dorim și nu știu cum va fi, că Uranus aduce întotdeauna surprize, dar să fim optimiști. Să fim optimiști că profesorii vor mai exista încă, să nu le ia locul platformele și toate aceste... Eu cred că Uranus trebuie să ne aducă și conexiunea asta umană, trebuie să o ducă la un alt nivel. Nu știm cum, rămâne tare. Ales că în ziua de astăzi copiii se plictisesc pentru că încă se folosesc metodele tradiționale. Deci trebuie să ne aducă, trebuie să ne aducă ceva inovație până la urmă, Uranus. Și am povestit foarte mult despre tranzitele generale. Azi să ne mutăm puțin la săptămâna 9-15 iunie, care ne pregătește așa pas cu pas pentru schimbările despre care am povestit până acum cu Daniela. De altfel, dacă sunteți curioși cum aceste tranzite impactează viața voastră, vă influențează viața și dacă vă știți data, ora și localitatea nașterii, puteți să le lăsați în comentarii, în special pe YouTube. Vă rugăm să lăsați comentariile acolo pentru că sunt mai ușor de urmărit. Pe Facebook le pierdem cumva. Vorbim așadar de săptămâna 9-15 iunie și avem, am zis,
nici nu știu câte să zic, toate aspectele mi se pare importante, dar o să încep cu primul. Noi l-am organizat și l-am ierarhizat într-un fel în funcție de urgența lor, să spun așa. Și avem primul aspect dinamic al săptămânii, este săptămâna quadraturilor. Mă uitam la colegii mei care au avut la un moment dat de prezentat săptămâna sextilelor, săptămâna trigoanelor, nu știu, acum probabil că după karma fiecărui astrolog, noi o să prezentăm săptămâna quadraturilor și începem cu quadratura Marte în Leu cu Uranus din Taur. Și dacă am zis Marte și Uranus, este clar că vorbim de o energie explozivă și imprevizibilă, mai ales pentru că ambele planete se află pe grad anaretic, întâlnite acest termen, care este gradul 29, de fapt este gradul 30, care începe la 29.00 și se termină la 29.59, nu? Marchează finaluri tensionate și, desigur, un sentiment de urgență. Gradul acesta anaretic ce înseamnă? Că, practic, energia, cât a stat planeta acolo, s-a amplificat și a făcut treaba, iar cei care au fost așa mai, cum se spune, mai șugubeți și au reușit să fenteze poate ceea ce aveau de făcut, ei bine, acum se închid toate drumurile, toate fentele și trebuie să ne asumăm și să facem o schimbare, da? Marte în Leu caută afirmare, curaj și expresie personală, dar quadratura cu Uranus provoacă șocuri, schimbări bruște și rupturi neașteptate, mai ales în relații, în carieră sau în proiecte creative. Este un moment în care dorința de libertate și nevoia de a rupe lanțurile pot duce la conflicte, la decizii impulsive și la comportamente explozive. Recomand să acordați atenție la reacțiile impulsive, intempestive, să evitați riscurile inutile și să transformați tensiunea în creativitate sau inovație mai degrabă decât în răzvrătire pură. Acum, cireașa de pe tort este că și Venus se află în quadratură. Am observat că Marte, care reprezintă energia masculină, acum Venus, care reprezintă frumusețea și energia feminină și plăcerile și stima de sine, până la urmă, se află în quadratură cu Pluto din Vărsător, coloșii despre care am vorbit mai devreme, unul dintre ei. Această quadratură aduce tensiuni și provocări în zona relațiilor și a valorilor personale. Vă puteți confrunta cu dorința de stabilitate și confort emoțional, dar și cu pasiunea schimbărilor profunde care vin din exterior. Simțiți nevoia să dețineți controlul în relații, dar această quadratură vă cere să renunțați la atașamentele toxice și la fricile inconștiente. Este o săptămână intensă care vă ajută să vă transformați felul în care iubiți și modul în care vă conectați cu ceilalți. Fiți deschiși să eliberați ceea ce nu vă mai servește și să cultivați relații mai autentice și mai profunde. Într-un fel, aceste două quadraturi, faptul că se întâmplă în același timp și avem această dorință de transformare și explozia aceasta de creativitate, de atât la Venus cât și la Marte, nu face decât să ne invite să ieșim din zona de confort și să ne reinventăm și să descoperim resurse noi pe care le avem. Venus vorbește și despre resurse. Transformarea se va produce, nu cred că este ceva ce putem să negociem și dacă vrem să ne facem viața mai ușoară în săptămâna și săptămânile ce urmează, o să vedem că perioada următoare tot aduce provocări, este să mergem de mână cu schimbarea și să nu ne opunem și mai degrabă să privim lucrurile cu curiozitate și să vedem unde ne duc ele. Mai avem câteva tranzite. Este vorba despre Mercur, care se mută și el în Ra, chiar la începutul săptămânii, pe 9 iunie, și care formează quadratură, și el am zis că e săptămâna quadraturilor, cu Saturn și cu Neptun, proaspăt mutați în Berbec, de care am și povestit puțin mai devreme. Această quadratură vă provoacă să găsiți un echilibru între sensibilitate și realism. Vă simțiți poate copleșiți de emoții sau de amintiri, iar comunicarea poate fi mai înceată sau plină de nesiguranțe. Aveți tendința să vă lăsați pradă confuziei sau să fiți mai ușor de influențat. Este un moment potrivit să reflectați la granițele voastre emoționale și să găsiți claritate în discuție, evitând iluziile sau idealismul excesiv. Acordați timp pentru a procesa emoțiile și pentru a discerne între realitate și ceea ce doar pare real. Aici, cu acordatul timpului, trebuie să luați totuși în calcul faptul că Marte este și el implicat în această quadratură și dă foarte multă nerăbdare, da? Adică s-ar putea să lucrurile să nu iasă chiar atât de ușor, dar, cum spuneam, nici să ne opunem. Este bine să mergem acolo cu conștiință și cu prezență și pur și simplu să lăsăm lucrurile să se întâmple atunci când nu putem să luptăm.
spuneam mai devreme cu Daniela că intră și Jupiter în Rac și dacă tot intră și Jupiter în Rac și am zis că trece și Neptun în Rac, bineînțeles că te întâlnesc, am zis că Mercur se trece pe 9 iunie, Jupiter, hop, pe 10 iunie și face și Jupiter această quadratură la Saturn și la Neptun și desigur conjuncție cu Mercur, deci amplifică cumva ceea ce am spus mai devreme la Mercur, dar faptul că este și el implicat Jupiter în această quadratură și am povestit noi și în edițiile trecute și colegele mele că este a treia quadratură care se formează. Au fost 2 anul trecut, una în august, cred, una în decembrie și mai urmează cireașa de pe tort acum pe ultima 100 de metri, sigur în zodii diferite. Acum vorbim de semne cardinale, deci ne place pentru că începem, inițiem și punem în mișcare energia. Această quadratură aduce tensiuni între dorința de expansiune emoțională și nevoia de structură și de claritate. Sigur, dacă avem Jupiter și Saturn, expansiunea și structura intră în conflict. Simțiți că vreți să vă deschideți spre oportunități și siguranță emoțională, dar vă confruntați cu obstacole, confuzie sau responsabilități care pot părea copleșitoare. Vă puteți simți prinși între dorința de a visa și nevoia de a construi ceva concret. Este un moment în care e important să vă păstrați răbdarea, să învățați, să vă echilibrați generozitatea și optimismul cu realismul și disciplina. Aveți grijă să nu vă lăsați conduși de iluzii sau promisiuni deșarte și să verificați mereu faptele înainte de a vă angaja emoțional sau, cel puțin dacă vă angajați emoțional, să nu le luați drept garanție pe termen lung. Și ultimul aspect al acestei săptămâni și dacă vreți faceți voi un top sau o ierarhie a lor, cum vi se par vouă de importante sau cum le considerați voi, cum le ierarhizați voi, în atâtea quadraturi avem și o lună plină care și anunță că s-a mai copt ceva în cuptorul săgetătorului de data aceasta, pentru că soarele este în Gemeni și luna este în Săgetător pe data de 11 iunie la 10:44 și cum v-am obișnuit deja, Daniela a pregătit deja un material elaborat despre luna plină pe care o rog să vi-l prezinte. Daniela, te rog. Ceea ce este foarte interesant este că ascendentul momentului este în Leu la 23 de grade și 18 minute și foarte aproape, la puțin mai mult de 3 grade, este flancat de Marte. Acest aspect ne conferă un boost de încredere, de carismă și ne umple de acea pasiune pentru viață pe care o vom radia și vom dori să o împărtășim cu ceilalți. Gradul Fabian al ascendentului vorbește despre un om așezat, ignorându-și corpul, complet concentrat asupra desăvârșirii spirituale lăuntrice. După cum vorbeam mai devreme, este clar că ultimii ani, practic, ne îndeamnă și ne impulsionează să mergem pe calea dezvoltării spirituale, însă, de multe ori, uităm că suntem de fapt ființe divine întrupate care experimentează în această dimensiune, de aceea va fi necesar să ascultăm și vocea corpului, da? Pentru că el este cel care va integra mai ușor aceste energii și ne va ajuta să ne adaptăm la ceea ce se va întâmpla. Această lunație ne ajută să observăm punctul vulnerabil din harta momentului și acesta reprezintă locul unde se află Chiron. El scoate la suprafață rana de identitate pentru a o integra și pentru a ne strădui să o vindecăm. Noi știm că nu se poate vindeca total, dar măcar să ne străduim să facem anumite schimbări și să înțelegem mai bine ce avem de făcut. Marte face trigon cu Chiron din Berbec, de aceea ni se atrage atenția că ar fi trebuit deja să ne maturizăm, mai ales că ele se află în al 3-lea decan, Marte în Leu și Chiron în Berbec, și de acum înainte va trebui să acționăm, să luăm decizii conștienți de cine suntem sau de cine am devenit aici și acum. Pe astrograma momentului se formează o cruce mobilă pe axa cunoașterii. Pe o latură avem Soarele în Gemeni în opoziție cu Luna din Săgetător, iar cealaltă latură este reprezentată de axa sacrificiului, nodul sud în Fecioară și
în opoziție cu nodul nord în Pești. Știm foarte bine că nodurile întotdeauna sunt în opoziție. Uranus se apropie de gradul anaretic, exact ce ne spunea și Mihaela, și indică faptul că schimbările sunt la impuse, iar această cruce pe semne mobile ne indică faptul că ne va fi mai ușor să ne adaptăm la ceea ce urmează. Este nevoie să ieșim din ignoranță, să ne asumăm deciziile și să acționăm cu responsabilitate pentru a crea viața așa cum ne-o dorim, conștienți că puterea este în noi și nimic nu poate dărâma optimismul și nevoia noastră de libertate. Este momentul în care este firesc să înțelegem că Universul nu ne mai permite să ne victimizăm și să fim să fim marfă de sacrificiu pentru binele altora, sau să considerăm că suntem salvatorii lumii, avem cele două fațete ale nodurilor lunare, pentru că nu aceasta este misiunea noastră. Ar fi bine să devenim conștienți că ceea ce vine spre noi este spre binele nostru mai înalt, chiar dacă se dă o luptă aprigă între vechi și nou, între limitările care ne sunt impuse și nevoia de a crește, de a lupta pentru binele nostru și al celor dragi nouă. Gradul sabian al locului pe cercul zodiacal în care se află Luna, 20 de grade și 39 de minute din Săgetător, vorbește despre un copil și un câine purtând ochelari de împrumut. Universul ne atrage din nou atenția că trebuie să verificăm informațiile pe care le primim, să nu le luăm de bune, să nu ne lăsăm manipulați și influențați de ceea ce auzim sau ni se transmite, ci să ajungem să avem perspectivă asupra ceea ce urmează să se întâmple, să nu ne mai lăsăm amăgiți, să discernem și să gândim cu mintea noastră, astfel încât să ajungem să ne dăm seama care informații sunt adevărate și care sunt false. Guvernatorul acestei lunați este Jupiter, proaspăt intrat în Rac, unde se simte foarte bine, întrucât este în exaltare, așa cum ai menționat mai devreme. Acum se află la 0 grade și 20 de minute în casa a 12. El formează o conjuncție cu Mercur. Acest lucru ne spune că vom primi mesaje prin vis, prin meditație, în momentele de retragere din tumultul lunii. Ne vom simți foarte bine într-un cadru restrâns, alături de membrii familiei sau aproape de persoanele din anturajul nostru apropiat și dragi nouă. În Rac, Jupiter ne face mai nostalgici după trecutul nostru, așa cum am menționat mai devreme, după locurile natale, mai ales după locurile în care ne-am petrecut copilăria și ne simțeam în siguranță, dar și vom începe să fim mai atenți la rădăcinile neamului din care ne trage. Acest context este, spuneam că Jupiter este în quadratură, cum intră în Rac, el formează quadratură cu Saturn și cu Neptun, s-ar putea să pară așa o ceață spre ceea ce dorim să realizăm, da? Neptun ne dă iluzia viitorului, însă Saturn este cel care ne cere responsabilitate în deciziile pe care le vom lua pentru viitorul nostru și ne obligă să acționăm, să nu mai stăm pasivi și să nu mai așteptăm ca cineva să ne salveze. Mai avem un aspect tensionat pe cer, ai vorbit și tu despre Venus și din Taur și Pluton Vărsător, și ni se transmite să privim relațiile pe care le-am construit și să conștientizăm că posesivitatea și gelozia nu sunt virtuți care să ne ajute în evoluția noastră. Acest aspect va face în așa fel încât relațiile în care ne aflăm vor oglindi fricile, frustrările și dorințele noastre ascunse. Suntem îndemnați să renunțăm la acest fel de a relaționa, să dăm drumul controlului sau manipulării cu care ne-am obișnuit să acționăm asupra celorlalți. Ni se cere o transformare profundă prin care să creăm relații profunde și autentice. Te rog să ne mai spui și despre lună, cum se mișcă după această, sau până la și după luna plină.
Da, luna am zis că este plină, se formează pe 11 iunie la 10:44, dar în săptămâna începe cum luna în Scorpion, urmând ca până pe 15 iunie, când se termină săptămâna, să tranziteze zodiile Săgetător, cum am spus, Capricorn, iar duminică prinde chiar și câteva grade, am impresia că vreo 8 din Vărsător, deci și luna o să facă acolo niște aspecte, mai ales cât Cu Pluto. o să facă conjuncție cu Pluto, da, chiar duminică, imediat ce intră. Luna amplifică, luna aduce emoțional, luna de fapt este cea care traduce cum ne simțim noi în momentul în care ea se întâlnește, cum resimțim noi de fapt tensiunile pe care ea le creează sau aspectele armonioase în momentul în care se întâlnește cu niște planete. Unele îi plac, unele nu îi plac, de fapt unele este compatibilă cu unele nu, la fel cum și noi, oamenii, între noi, cu unii ne simțim mai bine, cu unii mai puțin bine, știți cum e, câteodată ne bucurăm când cu unii nu ne mai întâlnim, adică aș face și luna câteodată. Daniela, dacă ai terminat ceea ce ai vrut tu să ne transmiți despre luna plină și îți mulțumim pentru dedicarea cu care tu construiești aceste mesaje și pe Daniela o puteți urmări și pe Facebook dacă vreți să citiți ce mai scrie ea acolo, tot timpul are mesajele. Este recunoscută în lumea noastră astrologilor pentru mesajele de lună nouă și lună plină în special pe care ni le furnizează, ni le pune la dispoziție în fiecare lună și câteodată când mai sunt aspecte din astea generoase și Daniela reușește să-și facă timp. Aș zice să ne mutăm acum, că cei care ne urmăresc cred că sunt foarte curioși cum toată această săptămână de plină de quadraturi și de lună plină, care este o opoziție, nu o quadratură, dar nici departe de quadratură nu e, mai ales că ai spus și tu că face acea cruce mobilă cu axa destinului, deci tot un fel de quadratură este și acolo. Să vedem cum impactează fiecare zodie în parte, nu? Și încep cu Berbecul? Da? Hai să vedem Berbecul. Pentru zodia Berbec, Berbec, ascendent în Berbec, lună în Berbec, punem de la început, da? Vom începe cu guvernatorul dumneavoastră, cu Marte, care se află în casa 5-a și face quadratură cu Uranus în casa 2-a. Pe de o parte, Marte vă face cuceritorii, dorniți să plistați și să faceți cuceriri. Pe de altă parte, quadratura cu Uranus va atrage atenția să nu cheltuiți prea mult și nechibzuit pentru a impresiona pe cineva. Există și posibilitatea să fiți păcăliți, chiar excrocați de cineva care să vă lase fără o anumită sumă de bani și cu ochii în soare. Oricum ar fi, noi presupunem că veți avea o pierdere neașteptată de bani în goana dumneavoastră de cuceritori. Soarele din casa 3-a formează această lună plină, da, prin opoziția la luna din casa 9-a și vă îndeamnă să renunțați la modul de gândire limitativ, de aceea ar fi bine să vă străduiți să căpătați perspectivă asupra ceea ce vreți să înfăptuiți, așadar asupra modului în care doriți să vă făuriți viitorul. S-ar putea să vă schimbați credințele despre viață, punând în practică oportunitățile care apar de a călători și de a explora alte țări, ceea ce vă va aduce împlinire emoțională. Acest lucru va determina o despărțire temporară, presupunem să nu fie definitivă, de frați, surori, rude sau de prieteni apropiați. Mercur în casa 4-a face și o quadratură la Saturn și la Neptun din casa 1 și veți observa că, pe de o parte, Neptun vă face vulnerabili, naivi, ușor de păcălit, de idei iluzorii, care sunt greu de realizat, dar care vouă vi se par ușor de împlinit. Mercur vă propune să vă retrageți în cuibul vostru, să vă sfătuiți cu membrii familiei sau cu cei apropiați în care aveți încredere, pentru a nu face greșeli pe care apoi să le regretați. Venus se află în casa 2-a și, după cum a spus Mihaela, va face quadratură cu Pluto, care se află pentru dumneavoastră în casa 11-a și va aduce oportunități financiare obținute din muncă proprie. În același timp s-ar putea să descoperiți talente artistice pe care nici nu le bănuiați. Quadratura, în schimb, formată cu Pluto, va scoate la iveală dorința
unui prieten sau unor prieteni sau grupului din care faceți parte de a vă manipula sentimental și s-ar putea să fiți puși să plătiți o sumă consistentă la ieșirea în oraș. Jupiter în rac, în casa a patra, vă face dornici să respectați tradițiile familiei sau veți simți nevoia să vizitați locurile natale sau ale copilăriei dumneavoastră. Veți fi nostalgici și veți dori să fiți înconjurați de membrii familiei. Dacă unii dintre aceștia nu mai sunt în viață, veți retrăi momentele pline de căldură în care vă simțeați ocrotiți și în siguranță. Dacă nu aveți o casă a dumneavoastră, veți dori să aveți o casă în care să recreați atmosfera casei părintești sau a casei bunicilor sau să vă mutați chiar în acea casă. Să o primiți moștenire sau să o faceți, să vă mutați, să vă simțiți ocrotiți și să memoria bunicilor să fie permanentă acolo lângă dumneavoastră. Unii dintre dumneavoastră s-ar putea să vă măriți familia, fie prin căsătoria cuiva, fie prin apariția unui copil în neam. Te rog acum să trecem la Taur. Cu mare drag și am avut senzația că l-ai prezentat cel puțin pe Jupiter în casa patra ca și sunat, nu? Mi se pare că a dat un telefon, a trimis un mesaj, ceva și cred că o să și trimită berbecilor, ascendentului în berbec, pentru că un Jupiter în 4 amplifică tot ceea ce ține de partea de locurile natale până la urmă și de legătura aceasta cu pământul. Mă face să mă gândesc Jupiter în 4 și Jupiter în rac la romanul Ion al lui Rebranu, da? Și glasul pământului, cum este el numit, mi-a rămas din școală. Da, Daniela, să știi că am observat ceva. Eu am băut aproape toată apa din ce tu nu te-ai atins de ea. M-a consumat prezentarea acestor quadraturi. Și dacă tot vorbim de quadraturi, ascendent în Taur, lună în Taur, soare în Taur, haideți să vedem cum Venus din casa 1 în quadratură cu Pluto din 10 ne influențează, pentru că mă includ și eu aici, dar o să vorbesc cu dumneavoastră și o să vă zic că vă provoacă să echilibrați nevoia de a exprima farmecul personal și dorința de stabilitate emoțională cu presiunile și transformările din zona profesională. Simțiți că imaginea voastră publică sau responsabilitățile de carieră pot intra în conflict cu felul în care doriți să vă arătați lumii. Este posibil să apară tensiuni legate de autoritate, de reputație sau de ambiții profesionale care vă forțează să regândiți cum vă manifestați valorile personale. Fiți atent la tendințele de a controla relațiile sau de a vă simți controlați de ceilalți în contextul profesional și încercați să transformați această energie într-o afirmare mai autentică propriei voastre valori. Marte, despre care am tot povestit, în această quadratură cu Uranus se formează pe casele 4-1 și generează tensiuni în familie, că dacă este casa 4 implicată, sunt șanse mari să apară explozii acolo, în domeniul domestic, dar și o puternică dorință de schimbare și de libertate personală. Nevoia de a vă rupe, de exemplu, de un tipar de familie, de a schimba, de a vă transforma într-o mică oaie neagră. Vă simțiți provocați să rupeți tiparele vechi și să aduceți inovație în viața voastră privată, dar există riscul de conflicte sau de reacții impulsive. Fiți atenți cum gestionați totuși aceste tensiuni și încercați să găsiți soluții creative fără a declanșa dispute inutile. Să știți că nu toate conflictele sunt folositoare, la fel cum nici toate conflictele evitate vă aduc pace. E și un strop de înțelepciune să ne alegem conflictele. Luna plină, care se formează pe axele 2-8, adică soarele se află în casa a doua și luna în casa a 8-a, este o axă a transformărilor și a valorilor personale. Ei bine, pune accent pe echilibru dintre resursele personale și angajamentele față de ceilalți. Este un moment de clarificare financiară și emoțională, reflectați la ceea ce vă aparține cu adevărat și la ce sunteți dispus să împărțiți sau să lăsați în urmă. Tensiunile pot apărea în zona banilor și a valorilor personale
profesionale, dar și în relațiile intime și în special aveți grijă aici la bunurile deținute împreună cu partenerul de viață sau pe principiu ce al meu e al meu și ce al tău e al nostru. Da? S-ar putea ca această filozofie de viață să fie puțin regândită și atenție că poate celălalt gândește așa. Deci se cere un echilibru pe această axă a posesiilor și a valorii pe care fiecare dintre voi o aduceți în cuplu sau în relație. Poate fi vorba și despre business-uri pe care le dețineți împreună cu altcineva asociați. Apoi Mercur și Saturn cu Neptun. Saturn cu Neptun sunt colegi de cameră în această perioadă și formează această quadratură la Mercur pe casele 3-12. Casa 12 este o casă mai retrasă, o casă în care primim răspunsuri și în care e bine să ne retragem de tumultul lumii tocmai pentru a simți și pentru a auzi ceea ce ne spune vocea interioară. Această quadratură aduce provocări în comunicare și în planurile de scurtă durată, având în vedere că Mercur este în casa a treia. Puteți simți confuzie sau frustrare atunci când încercați să vă exprimați, mai ales dacă aveți impresia că ceilalți nu vă înțeleg și este posibil să aveți foarte des această impresie în perioada următoare. Evitați să vă supra-solicitați mental și căutați claritate înainte de a lua decizii importante. Jupiter din casa a treia deschide oportunități în zona comunicării, a studiilor și a deplasărilor. Aveți șansa să învățați lucruri noi, să vă extindeți cercul de cunoștințe și să vă faceți remarcat prin ideile voastre. Este un moment bun să vă deschideți către perspective noi și să cultivați relații cu cei din jur, dar mai ales cu rudele și cu vecinii. S-ar putea ca discuții din acestea spontane și neașteptate, stând la masă cu prieteni, cu vecini, cu frați, cu neamuri, cu neamurile extinse, să spun așa, să apară niște idei chiar foarte importante sau care vă pot schimba pe termen lung sau mediu, cel puțin, viața. Dăm legătura acum la Gemeni și la reprezentanta Gemenilor să prezinte săptămâna quadraturilor. Bineînțeles că vom începe cu guvernatorul dumneavoastră, cu Mercur, care se află în casa a doua și care s-ar putea să vă dea idei foarte bune pentru a face bani, da? Să vă valorificați hobby-uri sau alte talente pe care le conștientizați. Însă trebuie să mai aveți puțin timp pentru că avem quadratură la Saturn și la Neptun în casa 11. De aceea trebuie să fiți atenți că s-ar putea ca prietenii să vă propună planuri de viitor iluzorii sau greu de realizat și s-ar putea să investiți bani în vise irealizabile pentru că aceste investiții nu vă vor aduce bunăstare, ci s-ar putea chiar să aveți pierderi materiale. Ne pare rău că avem astfel de vești, dar quadraturile produc astfel de conflicte și tensiuni. Venus din casa 12 vă face foarte empatici, veți simți că vă contopiți cu partenerul pe care îl aveți. De asemenea, veți considera că doar prin partener, punând nevoile lui mai presus de ale dumneavoastră, simțiți că trăiți și totuși s-ar putea să aveți impresia că vă sacrificați, că v-ați iluzionat în legătură cu partenerul pe care vi l-ați ales. Acest aspect este scos în evidență prin quadratura cu Pluto din casa 9. Aveți grijă să nu vă implicați în relații interzise pe care veți dori să le țineți departe de ochii lumii și această quadratură poate scoate la iveală ceea ce doreați atât de mult să țineți ascuns sau s-ar putea să se afle adevărul despre relația în care sunteți implicat. Marte din casa a treia formează quadratură cu Uranus din casa a 12. Marte vă face dornici de comunicare, de a vă exprima ideile și de a le împărtăși cu ceilalți. De asemenea, doriți să-i provocați și pe ceilalți să aibă discuții interesante, pentru că acum sunteți tare dornici de comunicare. Numai că avem și quadratura cu Uranus și ar fi bine să ajungeți să fiți și buni ascultători, nu doar să vă impuneți ideile, iar ceilalți să stea pasivi și să vă asculte ceea ce debitați. Dacă aveți un examen de dat
s-ar putea să se anuleze, Uranul să duce schimbări neașteptate sau și acest lucru o să vă provoace frustrare pentru că vă pregătiserăți foarte bine pentru acest examen. S-ar putea să doriți, o altă variantă ar fi, s-ar putea să doriți să faceți o plimbare cu mașina și să vă treziți că ceva s-a defectat și trebuie să renunțați la această călătorie. Soarele din casa 1 face opoziție cu luna din casa 7, așadar luna plină se formează pe axa caselor 1-7 și este vorba despre felul în care vă percep ceilalți în momentul în care ieșiți din casă. De aceea soarele din casa 1 o să vă facă mai încrezători în dumneavoastră și o să fiți foarte sensibili la ceea ce spune lumea despre voi. Mândria sau entuziasmul pe care le afișați ar putea să-l deranjeze pe partener, pentru că se pare că sunteți mult prea preocupat de imaginea de sine și uitați să puneți în valoare și partenerul, de aceea el se va simți dat deoparte sau chiar va considera că este nesemnificativ pentru dumneavoastră. Așadar, aveți grijă și la nevoile partenerului sau măcar să aveți răbdare să înțelegeți care sunt dorințele acestuia. Fiți mai cumpătat, mai echilibrat, lăsați deoparte tendința de a fi egoist și armonizați-o cu dorințele partenerului, mai ales dacă partenerul este de altă cultură, trebuie să-l face să se simtă bine și să se integreze în viața dumneavoastră și în arealul dumneavoastră. Jupiter în Rac din casa a doua aduce oportunități financiare prin obținerea unui loc de muncă bine plătit sau prin creștere salarială. Jupiter vă ajută să vă creșteți stima de sine și să vă descoperiți talente sau daruri ascunse sau să puneți în valoare hobby-uri de mult îndrăgite și pe care nu le-ați mai valorificat de mult timp. Așadar, așa cum vorbeam mai devreme despre Mercur, avem ajutorul lui Jupiter, însă trebuie să mai aveți răbdare să se îndepărteze puțin sau de quadratura față de Saturn și față de Neptun. Trecem mai departe la Rac, te rugăm, Mihaela. Da, eu vreau să zic că tot ce am reținut din ce ai spus la Gemeni este că se mută banii la ei. Da. Deci, felicitări, dragi Gemeni, o să vorbim acum despre Rac și ascendentul în Rac și despre luna în Rac și pentru că luna este guvernatorul Racului, vom începe desigur cu aspectul de lună plină care se formează pe axele 6-12, adică luna se află în casa 6 în Săgetător, soarele în casa 12 în Gemeni. Acest aspect aduce în atenție echilibrul între lumea interioară și responsabilitățile cotidiene date de casa 6, da? Simțiți nevoia de introspecție și de retragere pentru a vă încărca bateriile, dar și obligația de a gestiona sarcini practice și rutine care pot părea copleșitoare. Fiți atenți la sănătatea fizică și emoțională și încercați să vă organizați astfel încât să găsiți timp și pentru voi și sunt sigură că la cum sunt aspectele acum pe cer, tocmai a găsit timp pentru voi înșivă o să reprezinte o mare provocare. Ce vă recomand însă este să luați voi inițiativă în acest sens și să nu așteptați până veți fi forțați. Știți cum e o rețetă de la medicul de familie sau orice altceva. Mercur în quadratură cu Saturn se formează pe casele 1-10 și poate aduce provocări în comunicarea voastră personală și în imaginea profesională. Vă simțiți poate nesiguri atunci când vorbiți despre obiectivele voastre, mai ales dacă ceilalți pun presiune asupra voastră. Evitați să vă descurajați și găsiți claritate înainte de a lua decizii legate de carieră. Următoarea quadratură pentru Raci, respectiv Venus cu Pluto pe casele 11-8. Pluto vorbește despre transformare, casa 8 vorbește despre transformare și de fapt următorii 20 de ani, sincer, pentru voi, dragi dravi, vorbesc despre transformare, cât o să fie Pluto acolo. Ei bine, acest aspect aduce provocări în zona relațiilor de prietenie și a implicării în grupuri, unde pot apărea tensiuni legate de putere, de control, poate chiar gelozie, posesivitate. Simțiți nevoia să vă conectați mai profund cu oamenii din jurul vostru, dar pot apărea și temeri legate de pierderea încrederii sau a siguranței emoționale.
este posibil să fiți atrași de dinamici intense și transformatoare în cadrul proiectelor de grup sau ale relațiilor de prietenie. Încercați totuși să evitați conflictele de putere și să transformați această energie într-o ocazie de a vindeca și de a clarifica limitele voastre emoționale și relaționale. Și conflictele care pot apărea aici este din nevoia altora de a vă controla sau din nevoia voastră de a-i controla pe ceilalți și, sigur, depășirea limitelor de siguranță, fie ale voastre, fie ale celorlalți, de regulă se întâmplă în ambele sensuri, nu neapărat cu aceiași oameni. Marte în casa a doua, în quadratură cu Uranus în casa 11, aduce agitație în zona financiară și în relațiile cu prietenii sau colegii. Deci vedem că acest sector de prietenie, colegi, anturaj, oameni cu grupuri de influență până la urmă este în prim plan în această săptămână. Puteți simți impulsul de a vă asuma riscuri sau de a face schimbări bruște legate de venituri. Fiți atent la cheltuielile impulsive și la tensiunile din grupurile din care faceți parte și mai ales la cum vă influențează ceilalți, de fapt, deciziile financiare. Jupiter în rac pentru voi se află în casa întâi și va aduce expansiune și optimism la nivel personal. Simțiți o creștere a încrederii în sine și o deschidere către noi începuturi. Este un moment potrivit să vă afirmați, să profitați de oportunitățile care apar în viața voastră. Dar nu uitați că Jupiter se află în quadratură cu Neptun și cu Saturn și pot apărea acolo niște iluzii și vă recomand să urmăriți horoscopul săptămânii viitoare, în care am dezvoltat mult mai mult acest aspect de quadratură dintre Jupiter și celelalte planete. Sigur, și săptămâna viitoare e plină de aspecte care mai de care, nu vă spun mai mult, o să vă las să descoperiți, dar vă recomand să fiți atenți. Și acum că am făcut și un intro pentru săptămâna viitoare, un teaser, hai să ne mutăm la Leu, pentru că acolo vorbim de o scenă și... Guvernatorul dumneavoastră, Soarele, după cum ați aflat, se află în casa 11 și este în opoziție cu Luna din casa 5, așadar Luna plină este pe axa caselor 11-5. Luna plină din Săgetător va scoate în evidență dorința dumneavoastră de a vă atinge obiectivele, de a duce la împlinire visele pe care le aveți. Însă se dă o luptă interioară. Pe de o parte veți dori să fiți în mijlocul prietenilor, să schimbați ideile pe care le aveți împreună cu ei și să fiți sprijiniți de aceștia, așadar să petreceți timp de calitate cu aceștia. Pe de altă parte, iubitul, partenerul sau partenera, da, vă solicită foarte mult timp și nu știți cum să balansați această provocare. Unii dintre dumneavoastră s-ar putea să preferați să faceți ceva creativ, să scrieți sau să realizați ceva semnificativ, aspect care va ocupa foarte mult timp și orele pe care le petreceți o să vă țină departe de grupul de prieteni. Mercur în casa 12 se află în quadratură cu Saturn și Neptun din casa 9, și veți remarca faptul că niște străini s-ar putea să vă propună ceva amăgitor, frumos ambalat, chiar să vă convingă să plecați din țară și să primiți o ofertă ce pare prea frumoasă ca să fie adevărat. Fiți atenți la vise sau la semne care vă vor ghida și vă vor face să înțelegeți ce nu este adevărat din această poveste. Venus în casa 10 formează quadratură cu Pluto din casa 7 și vă conferă abilitatea de a crea contracte și de a organiza evenimente sociale. Pe de o parte, veți fi admirați și respectați pentru maniera în care vă faceți treaba, însă aveți grijă să nu munciți în exces, știți cum se spune, să nu vă căsătoriți cu munca. Quadratura cu Pluto poate scoate la lumină parteneri care să vă pună bețe în roate, astfel încât să nu puteți duce la bun sfârșit proiectul pe care vi l-ați propus sau contractul pe care îl semnați să nu fie în regulă. De aceea vă rugăm să verificați foarte bine toate clauzele acestei înțelegeri. Marte din casa 1 formează quadratură cu Uranus din casa 10. Marte, pe de o parte, vă dă energie, doriți să fiți activi și să aveți inițiativa unui proiect nou, simțindu-vă pregătiți pentru a participa la o competiție. Considerați că este oportun să vi se propună o funcție mai importantă,
însă Uranus aduce evenimente neașteptate, fie cineva care știați că vă sprijină dispare din peisaj, fie în comisie apare cineva care nu vă place, în sensul că nu va fi de acord să primiți dumneavoastră acea poziție. Jupiter în Rac din casa 12-a, putem spune despre dumneavoastră că sunteți într-un an sabatic în care ar fi bine să vă odihniți mai mult, să vă relaxați, să faceți ce vă place, să vă ascultați vocea interioară și să lăsați universul să vă dea ceea ce aveți nevoie, conștienți că el știe mai bine de el știe mai bine ce este spre binele vostru mai înalt. Unii dintre dumneavoastră s-ar putea să vă relocați, fie să plecați în străinătate, fie să vă întoarceți doar pentru a fi împreună cu familia. Trecem mai departe. Mihaela, te rog, la Fecioară, abia aștept să aud ce ne spui. Trecem la Fecioară și cred că am înțeles bine, nu? Că ai spus la Leu că există riscul de a se căsători cu munca, nu? Da. Ei bine, la Fecioară nu mai există acest risc, pentru că ea, de când s-a născut, ea a venit căsătorită cu munca, deci am eliminat un risc, iată. Suntem optimiști, drept urmare, Daniela. Vorbim acum despre Fecioară, ascendent în Fecioară sau lună în Fecioară și desigur începem cu Mercur, care este guvernator și de altfel în quadratură cu Saturn și cu Neptun pe casele 11-8. Vedem și aici aceste tensiuni care apar în comunicare și în grupurile de prieteni sau în gestionarea resurselor comune. Simțiți că discuțiile despre bani, despre intimitate sau sprijin reciproc pot deveni delicate sau chiar confuze. Este important să clarificați așteptările și să nu vă lăsați descurajați de posibile neînțelegeri sau mai ales de tendința unora de a domina sau poate, dacă este cazul, chiar de tendința voastră. Soarele și luna pe casele 10-4 se vor întâlni și vor forma acest aspect de lună plină însăgetător, aduce în prim plan echilibrul dintre carieră și viața personală. Simțiți presiunea responsabilităților profesionale, dar și nevoia de a vă dedica familiei sau propriei intimități. Este un moment de conștientizare a priorităților și a modului în care le gestionați. Venus cu Pluto, quadratura se formează pe casele 9-6. Aici provocarea este în a găsi echilibrul între dorința de a explora și de a vă lărgi orizonturile și responsabilitățile de zi cu zi sau tensiunile de la locul de muncă. Puteți simți că idealurile și convingerile voastre sunt testate de sarcini practice sau de conflicte legate de sănătate și de rutină. Fiți atenți la posibile tensiuni emoționale și la tendințele de a controla prea mult mediul profesional sau de a fi influențați de dinamici de putere. Este un moment potrivit să clarificați ce vă inspiră cu adevărat și cum puteți aduce mai multă autenticitate în modul în care trăiți zi de zi. Și mai pe românește sau pe scurt spus, cred eu că este vorba despre valorile personale pe care le aduceți sau pe care le onorați, inclusiv în mediul profesional. Marte în quadratură cu Uranus pe casele 12-9 poate aduce neliniști interioare și impulsul de a rupe barierele care vă țin pe loc. Vă simțiți poate constrânși de obligații ascunse sau de frici inconștiente, iar tensiunile pot izbucni neașteptat, mai ales în relația cu studiile, călătoriile sau planurile pe termen lung. Vă recomand să fiți atenți la tendințele de a acționa impulsiv și să găsiți modalități sănătoase de a elibera această presiune. Jupiter în Rac, pe casa 11 în cazul vostru, aduce expansiune și oportunități de prieteni, grupuri noi și activități de echipă. Este un moment excelent să vă conectați cu oameni care vă împărtășesc idealurile și să vă implicați în proiecte comune care vă pot aduce satisfacții emoționale și sociale. Foarte multe quadraturi săptămâna aceasta, cum am spus. Haideți să vedem cum influențează ele balanța și ascendentul în balanță și luna în balanță. Trecem mai departe la cei cu soarele în balanță, cu ascendentul sau cu luna în această zodie. Venus, guvernatoarea dumneavoastră, se află în casa 8-a și face quadratură cu Pluto din casa 5-a. Venus din casa 8-a va face să vă crească libidoul, veți dori relații profunde în care să experimentați tot ceea ce este interzis, considerat tabu de restul lumii.
Pluto, aflat în quadratură, vă va scoate în cale persoane cu care să trăiți momente profunde de neuitat, însă aceștia pot fi posesivi, geloși sau vor putea să amplifice frica dumneavoastră de a fi înșelat. Soarele din casa 9 în opoziție cu luna din casa 3, așadar luna plină din Săgetător, scoate în evidență dorința dumneavoastră de a ști mai mult, de a cunoaște oameni din alte locuri și din alte culturi pentru a pătrunde înțelepciunea acestora. S-ar putea să vă fie greu să mai stați departe de surori, de frați, de rude sau de prieteni apropiați dacă vă aflați în străinătate, de aceea va apărea dorința de a reveni acasă sau invers, dacă rudele dumneavoastră apropiate se află în afara țării, dorul dumneavoastră vă va face să doriți să călătoriți pentru a vă reuni cu ei. Mercur în casa 10-a face quadratură la Saturn și la Neptun din casa 7-a și aduce tensiuni la locul de muncă, întrucât vi se poate propune un contract sau o colaborare care poate pune în pericol imaginea dumneavoastră publică. Verificați de mai multe ori clauzele contractului pentru a fi sigur că nu vă expuneți locul pe care îl ocupați în prezent. Marte din casa 11-a formează quadratură cu Uranus din casa 8-a. Marte din casa 11 arată că sunteți un prieten de nădejde și vă doriți să realizați un eveniment sau niște activități relevante, însă Uranusul din casa 8-a fie vă arată că nu veți primi banii necesari pentru realizarea acestui deziderat, fie cineva se îmbolnăvește și nu mai aveți pe cine să vă sprijiniți pentru a duce la capăt acest obiectiv. Jupiter în Rak se află în casa 10 și el aduce oportunități de creștere în carieră, de schimbare a statutului social. Fie veți primi o promovare, fie veți schimba statutul prin căsătorie sau, dimpotrivă, prin divorț. Trecem mai departe la Scorpion să vedem la ei cât de intensă este această perioadă. Te rugăm, Mihaela. La Scorpion, ascendent în Scorpion, lună în Scorpion sau, desigur, soare în Scorpion, că de aceea este cineva în zodia Scorpion. Începem cu Marte, în quadratură cu Uranus pe casele 10 și 7, aduce tensiuni și imprevizibilitate în carieră și în relațiile de parteneriat. Vă simțiți împinși să rupeți vechile tipare profesionale și să căutați mai multă libertate, dar pot apărea conflicte cu partenerii de afaceri sau în relația de cuplu sau mai ales cu șefii, da? Cu orice formă de autoritate, dacă vorbim de casa 10-a, sau dacă voi sunteți o formă de autoritate, s-ar putea să intrați în conflict cu cei care nu se supun ordinelor. Fiți atent la deciziile impulsive și încercați să canalizați energia către schimbări constructive. Luna plină se formează pe casele 8-2, luna fiind în casa a doua în Săgetător și activează tema echilibrului între resursele voastre și cele pe care le împărțiți cu ceilalți. Este un moment de claritate financiară și emoțională. Reflectați la ce vă aparține cu adevărat și la ce sunteți pregătiți să investiți sau să lăsați în urmă. Este o perioadă intensă emoțională în care transformările interioare pot avea impact asupra modului în care gestionați siguranța financiară. Quadratura dintre Mercur și Saturn-Neptun pe casele 9 și 6 aduce provocări în zona studiilor, călătoriilor și a planurilor pe termen lung. Puteți simți confuzie sau nesiguranță legată de obiectivele voastre, mai ales dacă programul zilnic devine obositor sau haotic. Fiți răbdători și căutați claritate înainte de a lua decizii importante legate de educație, muncă sau sănătate. Venus în quadratură cu Pluto pe casele 7-4 iar scoate în evidență relațiile de cuplu, parteneriat, orice tip de parteneriat și orice tip de relație 1-1, până la urmă putem vorbi aici despre clienți. Da? Această quadratură vă provoacă să gestionați cu grijă tensiunile dintre relațiile de parteneriat și viața de familie sau rădăcinile emoționale. Este posibil să apară conflicte legate de control, de posesivitate sau dinamici de putere în cuplu care își au originea în tipare vechi și adânc înrădăcinate. Simțiți că trebuie să alegeți între a menține armonia în relații și a face față transformărilor profunde care vă cer să vă eliberați de dependențe sau de frici din trecut.
Încercați să comunicați deschis și să cultivați încrederea, astfel încât să transformați aceste provocări într-o oportunitate de vindecare și de creștere emoțională. Jupiter în Rac, în casa a noua pentru voi, dragi nativ Scorpion și ascendentul Scorpion, vă sprijină expansiunea mentală și spirituală, aducând oportunități de studiu, călătorii, descoperiri personale. Este un moment potrivit să vă lărgiți orizonturile și să vă conectați cu învățături și experiențe care vă îmbogățesc cunoașterea și vă inspiră încrederea în viitor. Iar cu Jupiter în casa noua, să știți că nu este exclus ca pentru următorul an de zile să vă proiectați o călătorie a vieții. Poate fi un an sabatic, poate fi un an în care să experimentați ceea ce visați de foarte mult timp, să vă eliberați de foarte mult trecut cu Jupiter în nou, să vă găsiți un sens, să căutați un sens al vieții. Chiar puteți să întrebați nativii Balanțe care l-au avut pe Jupiter în nou până pe data de 10 iunie, nu? Să vedeți cum a fost pentru ei ca să vă faceți o idee. Ne mutăm acum la Săgetător, dăm legătura exact zodiei cunoașterii și optimismului și big picture. Daniela, te rog să ne spui ce ai pentru noi. Pentru cei care au soarele în Săgetător sau ascendentul sau luna în această zodie, Jupiter, guvernatorul dumneavoastră, trece în Rac, unde va sta un an de zile și va activa resursele altora, investițiile și transformarea, clădindu-vă o sănătate de lungă durată, vindecându-vă fricile care vor fi scoase la lumină. S-ar putea să apară oportunități financiare prin parteneriate sau prin investiții, însă aveți răbdare. Știm foarte bine că se formează quadratura cu Saturn și Neptun. Nu vă grăbiți să provocați creșterea veniturilor brusc. S-ar putea ca pe parcursul acestui an să intrați în posesia unor moșteniri în urma pierderii cuiva drag. Pe de altă parte, veți fi atrași în acest an de tot ceea ce reprezintă ocultismul, de ceea ce este nepăzut și veți dori să vă implicați în cunoașterea aceasta ezoterică. Soarele din casa a 7-a face opoziție la luna din casa a 1, este luna plină a dumneavoastră și va scoate la lumină nevoia de a vă fi stimulate emoțiile, dorința de mișcare și libertatea de a vă exprima așa cum sunteți, chiar dacă stările sufletești s-ar putea să fie destul de schimbătoare. Acestea intră în contradicție cu nevoia de a avea un partener și s-ar putea să simțiți că în doi vi se fură libertatea, de aceea nu veți suporta să faceți compromisuri pentru ca persoana iubită să se simtă ea bine. Vi se pare că nevoile dumneavoastră au prioritate în fața dorințelor celuilalt. Mercur din casa a 8-a face quadratură la Saturn și la Neptun în casa a 5-a, și s-ar putea să apară unele neînțelegeri legate de un împrumut la bancă sau legate de taxele și impozitele pe care le aveți de achitat. Verificați clauzele contractului, vedeți dacă v-ați plătit toate ratele sau impozitele și taxele care vi se cuvin de achitat. Marte din casa a 9-a face quadratură la Uranusul din casa a 6-a și pe de o parte aveți dorința de aventură, de a călători, de a învăța lucruri noi. S-ar putea, prin această quadratură, să vă provoace, să vă enervați că cineva nu este de acord cu opiniile voastre. Cu Uranusul din casa a 6-a, ceva neprevăzut se întâmplă, fie nu veți avea energia să porniți în aventură sau să vă prezentați la cursurile la care v-ați înscris, fie nu vă veți putea lua liber de la serviciu pentru a pleca în călătorie, pentru că tocmai se îmbolnăvește colegul care trebuia să vă țină locul. Venusul din casa a 6-a face quadratură la Pluto din casa a 3-a. Venusul vă face să vă arătați iubirea în mod practic, fiind disponibilă mereu pentru partenerul sau partenera voastră, și să vă demonstrați dragostea prin lucruri mici, prin îndeplinirea aspectelor casnice, care știți că îi sunt pe plac partenerului de viață. Vă doriți un loc de muncă în care să vă puneți în valoare atenția la detalii. Cu Pluton în quadratură se va accentua frica de a vorbi, s-ar putea să simțiți că atunci când e necesar să comunicați ceva, fie nu vă găsiți cuvintele,
fie veți spune niște adevăruri dureroase. S-ar putea să se iște conflicte și cu frații, surorile sau cu vecinii din motive neînsemnate. Un exemplu ar fi că nu ați salutat și atunci să-l supărați pe cel căruia nu i-ați dat binețe, fie v-ați parcat mașina pe locul vecinului. Trecem mai departe, te rugăm, la Capricorn. Am ajuns la Capricorn și începem puternic cu quadratura dintre Saturn, care este conjunct cu Neptun în Berbec, și formează această quadratură, cum spuneam, cu Mercur în casa a 7-a, Saturn-Neptun pe casa a 4-a. Această quadratură aduce tensiuni în comunicarea cu partenerii și în chestiuni legate de casă sau de familie. Puteți simți că există neînțelegeri sau responsabilități care vă apasă, iar emoțiile nespuse pot complica dialogurile. Este important să clarificați limitele și să evitați promisiunile greu de ținut, mai ales în relațiile personale. Luna plină se formează pe casele 6-12, Săgetătorul și luna plină formându-se în Săgetător. Acest aspect pune accent pe echilibrul dintre muncă și sănătate pe de-o parte și nevoia de odihnă și de introspecție pe de altă parte. Vă simțiți poate copleșiți de sarcinile zilnice și de ritmul intens de lucru, dar în același timp aveți nevoie să vă retrageți și să vă regenerați. Acordați atenție echilibrului între obligații și starea voastră de bine și atenție. Eu insist foarte mult, casele 6-12 reprezintă o axă a sănătății. Întotdeauna vă recomand să fiți proactivi și să nu așteptați să fiți împinși de la spate să luați decizii în acest sens. Jupiter în Rac pentru voi în casa a 7-a aduce oportunități de creștere și expansiune în relațiile de parteneriat. Aveți șansa să considerați o relație sau să atrageți persoane care să vă susțină. Este un moment excelent să construiți parteneriate solide și să vă deschideți către colaborări benefice. Următoarea quadratură între Marte și Uranus pe casele 8-5 creează o energie intensă legată de resursele comune, intimitate și creativitate. Puteți simți nevoia să vă eliberați de constrângeri emoționale sau financiare, dar există și riscul unor reacții poate impulsive sau decizii bruște. Fiți atenți la modul în care gestionați relațiile intime și proiectele creative și nu risipiți această energie care se creează, chiar dacă este una conflictuală, este una cu un potențial creativ foarte mare. Venus în casa 5-a, în quadratură cu Pluto din casa a 2-a, vă dați seama că primul lucru la care te gândești la aceste case 5 și 2 e despre valori, despre stima de sine, valoarea personală, imaginea sau valoarea care provine din imagine. Această quadratură aduce provocări între dorința voastră de iubire, distracție și exprimare creativă și siguranța financiară sau valorile personale. Puteți simți o tensiune legată în felul în care investiți resursele voastre în proiectele artistice sau în proiectele romantice. Apar posibile conflicte legate de controlul asupra banilor, dar și de dorința de a demonstra propria valoare prin ceea ce creați. Este un moment potrivit să reflectați la cât de autentică este contribuția voastră și să învățați să vă exprimați iubirea și talentele fără a vă agăța de posesivitate sau frigi legate de pierderi. Și aș mai face o completare acum aici, vorbind de casa 5, este și o casă a copiilor, deci aș fi și atentă pentru cei care au copii și mai ales că este perioadă de examene, da? De valoarea proprie pe care vă luați prin rezultatele copiilor și este recomandat să faceți diferența aceasta de identitate și de persoană între voi și copiii voștri și să nu îi responsabilizați cu starea voastră de bine. Au și ei dreptul la lecțiile lor de viață. Ne mutăm acum la Vărsători. Daniela, te rog. Pentru cei care au soarele în Vărsător, ascendentul sau luna în această zodie, bineînțeles că pornim de la guvernatorul dumneavoastră Saturn, care face conjuncție cu Neptun în casa a 3-a și în același timp este în quadratură cu Mercur din casa a 6. S-ar putea să apară unele neînțelegeri la locul de muncă legate de o bârfă pe care ați auzit-o și ați dus-o mai departe despre un coleg. Ar fi bine să stați departe de astfel de oameni care nu au altceva mai bun de făcut decât să vorbească despre alții.
Unii dintre dumneavoastră s-ar putea să primiți rezultatele unor analize care vor fi greșite și vi se va da un diagnostic care nu este real, pentru că s-a produs o neînțelegere și rezultatele dumneavoastră au fost schimbate cu rezultatele la analize ale altui pacient, de aceea ar fi bine să refaceți aceste analize. Soarele din casa 5-a face o poziție cu luna din casa 11, așadar luna plină însăgetător se realizează pe axa caselor 5-11 și vă conferă pe de o parte nevoia de a fi creativ, de a fi iubit sau de a vă simți bine cu copiii dumneavoastră sau prin proiectele creative pe care le realizați, însă vi se pare că toate acestea vă ocupă mult timp și nevoia dumneavoastră de a fi creativ sau de a petrece timp împreună cu copiii dumneavoastră sau împreună cu iubitul sau iubita, vă rețin, această contradicție se realizează cu dorința de a ieși în lume și de a petrece timp de calitate cu prietenii care vă sunt apropiați și vă înțeleg nevoile. Vedeți cum rezolvați, cum vă programați timpul astfel încât să împăcați ambele tabere. Jupiter în Rac din casa a 6-a va aduce îmbunătățirea stării de sănătate prin grija față de ceea ce mâncați. În același timp s-ar putea să se mărească sarcinile care vi se dau la locul de muncă. Aveți grijă să nu vă epuizați, de aceea ar fi bine să delegați unele sarcini pe care le pot face și alții. Dacă nu aveți un loc de muncă sau unde lucrați nu este locul care să fie pe placul dumneavoastră, în acest an veți putea găsi un loc de muncă de care să fiți mulțumiți. Marte din casa a 7-a face quadratură cu Uranusul din casa a 4-a. Cu planeta Marte vă aduce foarte multă energie sexuală, schimbați destul de des partenerii, fie sunteți foarte impulsivi, de aceea ar fi bine să ascultați și punctul de vedere al celuilalt înainte de a intra într-o altercație. Cu Uranusul din casa a 4-a s-ar putea ca o astfel de discuție aprinsă cu partenerul să fiți dat afară din casă, așadar să nu mai aveți acoperiș deasupra capului. Dacă sunteți într-un proces de partaj, ne pare rău să vă dăm această veste, s-ar putea să pierdeți casa pe care doreați să o păstrați dumneavoastră. Venusul din casa a 4-a, quadrat cu Pluto din casa 1, vă dă dorința de a avea o casă în care totul, apropo de casă, tot vorbeam mai devreme, să aveți o casă în care totul să fie plăcut ochiului sau să achiziționați obiecte de lux cu care să vă înfrumusețați casa. S-ar putea să deveniți prea protectiv cu partenerul dumneavoastră, în cazul în care vă înțelegeți bine, din dorința de a avea acel sentiment de acasă. Quadratura cu Pluto din casa 1 vă face să păreți puternic, sigur pe sine, ceea ce îi va intimida pe cei ai casei. Acest aspect va scoate la iveală frica de a nu fi respins sau minimalizat, mai ales că reacțiile celor dragi vor fi disproporționate față de atitudinea dumneavoastră de om puternic pe care o afișați. Și trecem mai departe la Pești. La ultimii, nu cei din urmă, dar mi-a plăcut ce ai spus la vărsător, Daniela, și cred că partenerii vărsătorilor o duc bine în această perioadă, din cel puțin săptămâna viitoare, din tot ce ai povestit tu. Am ajuns la Pești, așadar începem cu Jupiter, care se află în Rac, de marți, deci doar luni nu se află în Rac, de marți se află în casa a 5-a și va aduce oportunități de exprimare creativă și romantism. Simțiți nevoia să vă bucurați de viață, să vă dedicați hobby-urilor și să petreceți timp alături de persoanele dragi. Este un moment favorabil pentru a vă redescoperi pasiunile și pentru a investi în proiecte care vă aduc bucurie și inspirație. Și voiam să zic că Jupiter în 5 este pentru Pești, ascendentul în Pește, în Pești, luna în Pești, este un an al bucuriei și, pentru că vorbim de casa 5-a și o casă a creativității, vorbim și despre copii, așadar s-ar putea ca un proiect creativ care apare pe durata acestui tranzit să se concretizeze chiar într-un copil sau mai mulți. Cine știe că Jupiter tot timpul aduce cel puțin 2 din același lucru sau 2, deci s-ar putea gemeni ceva.
Să nu vă sperii, ne mutăm la soare și lună, adică la luna plină în Săgetător pe casele 4-10, pune accent pe echilibrul dintre viața personală și carieră. Vă simțiți împărțiți între nevoia de stabilitate și dorința de afirmare profesională. Este un moment de clarificare a priorităților și de conștientizare a modului în care împăcați casa și responsabilitățile publice. Mercur aflat și el în casa 5-a, în quadratură cu Saturn și cu Neptun, în casa a doua, aduce tensiuni legate de exprimarea creativă și de resursele financiare. Puteți simți nesiguranță în legătură cu proiectele voastre, mai ales dacă implicați bani sau investiții. Este important să clarificați detaliile și să evitați iluziile sau promisiunile nerealiste. Acum Marte în quadratură cu casa a treia, cu Uranus, din casa a treia, generează agitație în zona muncii și a comunicării zilnice. Puteți simți nevoia de a schimba rutina sau de a aduce mai multă libertate în modul în care vă organizați programul. Fiți atenți la tendința de a reacționa impulsiv și la posibile conflicte cu colegii sau dacă plecați în deplasări. Ultima quadratură a săptămânii se formează între Venus și Pluto pe casele 3-12, aduce tensiuni între modul în care comunicați și gândiți și emoțiile profunde și inconștiente. Puteți simți că anumite gânduri, idei sau discuții declanșează frici, nesiguranțe sau dorințe ascunse. Relațiile cu frații, cu colegii, cu vecinii pot trece prin transformări, iar comunicarea poate deveni intensă și încărcată emoțional. Este un moment bun să reflectați la modul în care vorbiți, despre lucrurile care vă dor și să învățați să exprimați ceea ce simțiți fără a vă lăsa controlați de trecut sau de tipare inconștiente. Sigur, acum cât reușim fiecare dintre noi. Aveți ocazia să vindecați anumite temeri și să aduceți mai multă autenticitate în felul în care relaționați. Cam atât și despre ascendentul în Pești. O săptămână plină, o săptămână încărcată, este o săptămână a quadraturilor, iar pe final aș vrea să vă spun că quadraturile sunt acele aspecte care ne mișcă din loc, care ne arată că avem niște limite și ne forțează, să spunem într-un fel sau altul, să ne alegem niște priorități, că nu tot ceea ce vrem noi este la fel de important și dacă suntem puși în situația de a alege, ne dăm seama ceea ce este important pentru noi cu adevărat și ce nu. Oricum sunt necesare pentru evoluția noastră, pentru că altfel am stagnat și ne-am plictisit. Altfel noi am stat în confort, nu? Și prea mult confort strică, știi cum e, ne și îngrășăm, nu este bine, deci trebuie să ne mișcăm, nu? Trebuie să mișcăm energia, să acționăm. Noi vă mulțumim că ați fost alături de noi, așteptăm comentariile voastre pe YouTube și ne vedem, de fapt, întâlnire într-o următoare ediție în care să vorbim despre săptămâna 16-22 iunie, care continuă această horă a aspectelor. Și abia așteptăm să răspundem la solicitările dumneavoastră. Dacă nu știți unde aveți ascendentul, vă rugăm să ne transmiteți data, luna, adică ziua, luna, anul, dar și ora în care v-ați născut. Importantă este și localitatea de asemenea. Abia așteptăm să vă putem îndruma și să puteți să știți, să verificați de aici încolo unde se produc aspectele tensionate sau cele favorabile. O seară plăcută vă dorim, mulțumim tare mult încă o dată că ne-ați primit în casele dumneavoastră. Seară bună! La revedere!